fi pompier presupune disciplină, devotament, echilibru și multă iubire față de semeni. De multe ori pompierul pășește dincolo de limite pentru a înfrunta pericolul sau cel puțin o provocare majoră. Este cel chemat la datorie, pe caniculă, viscol sau furtună, în caz de accident grav, inundații și incendiu. În ciuda pericolelor, meseria de pompier se încheie rareori cu stingerea flăcărilor. El rămâne mereu pregătit pentru a răspunde chemării de ajutor. Despre toate aceste aspecte discutăm cu invitatul meu de astăzi, colonel Eugen Chiriță, purtător de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Galați. Pentru invitatul meu de astăzi am ales acest impunător Mercedes GLS din 2019, cutie automată, 285 de cai și tracțiune 4x4, un adevărat monstru pe 4 roți, ce ne-a fost oferit de Leasing Automobile. Sunt Florian Miu și aceasta este Psihologie la volan. Cum decurge o zi din viața unui pompier? La intrarea în serviciu, pregătirea, verificarea tehnicii de intervenție, pregătirea echipamentului și în așteptare pentru orice intervenție, pentru eventuală alarmă. Între timp, ei cât stau în unitate respectă un program de pregătire fizică și cu amendamentul ca în orice moment, în maxim 3 minute de la primirea apelului de urgență, de la alarmă, să fie tehnica să plece din unitate. Care este timpul de reacție? 3 minute? 3 minute și chiar mai puțin, s-au încadrat chiar la bareme mai mici de ieșire. Timpul de aur, parcă se numește, nu? Da. Timpul în care reacția pompierilor și ieșitul din unitate, deplasarea spre intervenție. Mulți cetățeni spun că prin apelul la 112, operatorul le cere detalii. Trebuie să știe că în momentul în care au sunat și au spus că arde și zona, în unitate este alarmă. Între timp cere detalii despre incendiu, dacă există pericole, butelii, dacă au cunoștințe de persoane surprinse, pentru a capacita forțele de intervenție. Să știe dacă trimite și descarcerare, dacă trimite și ambulanță SMURD. Cât mai multe detalii contează. Cât mai multe detalii, iar unitatea este alarmată în acest timp. Pompierii se urcă în mașină, pleacă spre intervenție și aceste detalii le iau prin stație în timp ce se deplasează. Deci nu e un timp mort, un timp care îl pierd pompierii la intervenție. Acele detalii pe care le cere operatorul. Spuneați de apelul la 112. Aș vrea să vă întreb, în momentul în care o persoană sună la 112, se localizează cu exactitate apelul? Persoana care sună este localizată cu exactitate? Pentru că ne aducem aminte ce s-a întâmplat cu cazul Alexandra din Caracal. Da, este localizat, nu este cu exactitate, e cu o toleranță, e cum prin releele de telefonie, dar se știe în momentul, cel puțin din punctul nostru de vedere la pompieri, se știe că cel care a dat apelul și spune că arde în Țiglina, vă dau un exemplu, știm că el se află acolo. Dacă el se află în altă parte, îl vedem că nu este acolo. Da? Dar nu e cu exactitate de stradă număr. Se poate îmbunătăți? Cred că da, dar STS-ul are acest sistem de localizare a terminalului, a telefonului. Deci este nevoie de o legătură strânsă între toate organele. Da, noi avem, operatorul de bază este STS-ul, cel care preia apelul de bază. Când sun la 112, vi se răspunde ce urgență aveți. Funcție de ce urgență
îi spui operatorului de la 112, face legătura cu pompierii, cu poliția, cu ambulanța, cu instituția care poate gestiona și rezolva situația de urgență. Dar vreau să vă întreb, se eficientizează acest timp? De ce vă întreb? Sună o persoană la 112 și spune este un incendiu pe strada X. Da. În timpul ăsta se colectează date. Cum vă numiți, de unde ne sunați. În timpul acesta echipajul pleacă sau durează o perioadă de timp până când se identifică dacă acel apel este elocvent, se colectează date și ulterior pleacă personalul autorizat? Asta vă spuneam. Din păcate mai avem și alarme false, dar sunt foarte puține. De obicei se știe că sunt localizați și identificați posesorii de telefon. Și la o alarmă falsă sunt amenzi și alte restricții, dar în momentul primirii apelului de urgență, unitatea este alertată când se obține adresa, echipajele pleacă spre intervenție și ulterior își iau acele detalii pe care le cere operatorul. Dacă e alarmă falsă, se întorc înapoi și... De ce v-am întrebat? Am asistat la un accident. Eram în Constanța și o persoană a trecut strada într-un mod ilegal și a fost lovit de o mașină. A fost dat peste capotă, persoana a decedat. În momentul în care am sunat la 112, m-au întrebat cum vă numiți, unde sunteți și au trecut câteva secunde bune și ulterior au spus că urmează să trimită echipajele. De aceea v-am întrebat, se poate eficientiza timpul acesta esențial care face diferența între viață și moarte? Cu siguranță și în politica noastră de intervenție, cel puțin și vorbesc din punct de vedere al pompierilor, este eficientizat pentru că nu mai așteptăm acele detalii de care spuneați se iau prin stație. Și acele detalii care ne interesează de zonă, de pericol, de persoane surprinse în incendiu sau la accident rutier, unde se află, dacă e cazul de descarcerare, persoane conștiente, pentru a informa echipajele medicale. Funcție de ceea ce ni se spune, la accidentul rutier merge o mașină de terapie intensivă, merge cu doctor sau merge echipajul de prim ajutor. Și de asta se cer detalii, dar aceste detalii sunt luate din mers, sunt luate pe stație. Informațiile de bază contează pentru a capacita forțele de intervenție și a le pune pe cele care trebuie să ajungă acolo. Care este rolul RoAlert? Este clar de a informa cetățenii despre un pericol iminent, de preferabil să fie înainte de a se întâmpla sau chiar în timpul furtunii. De exemplu, e o ploaie torențială, dar urmează și noi vedem pe radare, suntem informați că urmează un episod mai pronunțat și atunci se dă acest RoAlert. Adăpostiți-vă sau, dacă e cazul de fenomene meteo, sau ați văzut în zonele în care sunt urși, atenție, este un urs pe stradă, adăpostiți-vă că o zonă de pericol de explozie. De cele mai multe ori, când primeam alerta, RoAlert, eram deja în mijlocul evenimentului. Da, pentru că totuși RoAlert-ul cel puțin se lucrează pentru îmbunătățirea lui și aici ne referim la conexiunile de date. Adică cei din operatorii de telefonie ar trebui să pună pe modul separat și asta ar implica costuri foarte mari. Ei oarecum spun că prioritizează acest RoAlert ca să nu stea la rând cu toate apelurile. Spuneați de companiile de telefonie mobilă. Cum funcționează apelul SOS?
Să știți, nu am cunoștințe exact de asta, e mai mult în partea celor de la STS și mai mult în legătură cu poliția pe alerta SOS. În general la noi se dau și detalii și nu prea avem implementat sau nu avem implementat acest mesaj SOS la pompieri. Pentru că vedeam și în alte state partea aceasta de SOS prin telefon când este un pericol. Să spunem că este o persoană sechestrată. Da, de asta vă și spuneam că undeva e zona poliției acest mecanism și probabil se perfecționează și acest SOS. Poate persoana nu poate vorbi, dar transmite un SOS, poate e un copil care nu știe să dea detalii și atunci localizarea lui și mesajul prin SOS va fi luat în seamă de echipajele de poliție. Mă gândesc că sunt și niște cuvinte cheie oferite de operator când sună să verifice dacă persoana este într-adevăr într-un pericol și nu poate vorbi. Astea le vedem în filme și probabil se implementează și la nivel de poliție. La pompieri deodată se cer detalii și dacă nu e persoana în cauză, e altă persoană care observă incendiu sau poate da detalii despre situația respectivă. Oricum, la noi este și implementat și sistemul de, în momentul alertării, indiferent de ce spune, dacă e la un nivel superior, pleacă și autoscara fără economie de resursă. Mai bine să avem mașinile care trebuiesc acolo decât să le alertăm progresiv. Ele, oricum, primul echipaj care ajunge ne raportează situația din punctul nostru de vedere. Cetățenii, oricum, atunci când spun că e un incendiu sau e ceva, pot exagera sau pot minimiza. Și atunci primul echipaj care ajunge la fața locului ne spune exact situația concretă și atunci capacităm celelalte forțe, mai trimitem în sprijin. La noi, la Galați și mai sunt câteva orașe, nu știu dacă am fost pionieri și am fost primii, dar printre primii, mi se pare că București au fost primii, am implementat un proiect în 5 minute de la apel, în maxim 5 minute de la apel, în orice punct al orașului să fie o mașină de pompieri să ajungă. Și atunci s-au înființat în cartierele Galaților acele puncte de lucru ale pompierilor, inclusiv cu ambulanțe smurt și cu mașini de pompieri. Imaginați infrastructura și din Galați, ca să ajungă o mașină de pe Mihai Bravu de la pompieri până în micro 20, cu toate sirenele și totuși e o mașină mare, ajunge destul de greu, mai ales la o oră de vârf cu trafic. Și atunci mai multe puncte? Mai multe puncte în oraș, au fost atunci, s-au vrut vreo 3 proiecte, inclusiv asta, un gen de SOS, dar pentru instituțiile mari, gen tribunal, spitale și să aibă senzori cu legătură direct în dispeceratul pompierilor. Și atunci, pe timpul nopții, eu știu, la arhivă sau undeva unde sensorul depista fum sau temperatură anormală pentru acea zonă, semnaliza direct în dispeceratul pompierilor. Și pleca un echipaj acolo să verifice. Și atunci se scurta foarte mult timpul de răspuns. De obicei, incendiile sunt, mai ales pe timpul nopții sau pe timpul iernii, observate târziu. Dacă un incendiu este la 3 dimineața și iarna, când nu circulă oamenii, se observă deja când flăcările sunt și când cuprind toată casa, când incendiul este generalizat. Și atunci mare lucru nu mai pot face pompierii. Din păcate există și astfel de tragedii. Un pompier, în momentul în care intră într-o clădire în flăcări, vorbim aici de instinct, de curaj sau de pregătire? Zic că se spune că curajul nu înseamnă lipsa fricii, dar pregătirea și echipamentul de protecție pe care îl poartă pompierii, ei fac pregătire de acest gen, ei trec prin foc nu la un incendiu real, ci în containere specializate, se pregătesc pentru așa ceva, ca în momentul în care se duc la un incendiu real
să nu mai aibă tracul de a intra prin foc. De obicei, pe procedurile de intervenție se ia în calcul siguranța salvatorului. Și atunci nu intri în foc decât dacă se semnalează că există o persoană surprinsă în foc, un copil, o persoană în pericol, sau dacă sunt elemente pe care le știi care prezintă pericol. Și aici mă refer la o butelie, la ceva care trebuie extrasă de acolo. În rest, se abordează din exterior și se lichidează incendiul. Nu riscăm viața salvatorilor pentru ceva ce nu e elocvent. Intră în casă pentru ce? Decât dacă au o victimă, dacă au să elimine un pericol iminent, o butelie sau altceva. Am văzut la știri, apropo de incidentul de la Crevedia, caschete ale pompierilor care erau topite. Ce s-a întâmplat? Vă dați seama ce temperatură a fost acolo. Ele rezistă până la o anumită temperatură calculată pentru misiunea pompierilor. În acele zone se folosesc și costumele aluminizante, dar nici alea nu rezistă foarte mult la o temperatură mare. Acolo a fost un incident nefericit. Noi încercăm să evităm și astfel de situații. De-aia și spune, meseria de pompier e riscantă. Preferăm să avem eroi în viață și nu accidentați sau morți. Dar e meseria de pompier, când toți fug, pompierul trebuie să intre și să salveze. Ce ar trebui făcut ca pe viitor să nu se repete astfel de tragedii, cum a fost colectiv? Acum vorbim de Crevedia. Ce ar trebui îmbunătățit? Eu cred că funcție de obiectul operatorului economic sau al oamenilor până la urmă, ar trebui să respecte legea și să respecte sistemele de siguranță? Sistemele de siguranță, ceea ce prevede exploatarea unei instalații sau unei clădiri sau a unei autocisterne. Cazurile astea, din păcate, sunt și poate sperăm din ce în ce mai rare, acum nu spre zero, pentru că ele sunt provocate în primul rând de imprudență, de n-aș putea spune slaba pregătire al celor care exploatează instalația. Dar ca să vă dau un exemplu, cei mai mulți electrocutați sunt electricieni, pentru că lucrează cu aia. La manipularea gazelor trebuie să cu strictețe anumite reguli. Și atunci intră într-o din asta de dom'le, am mai făcut asta și nu s-a întâmplat nimic și atunci se întâmplă accidentul. Sunt accidentale, și autocisternele și stațiile sunt echipate cu instalații de protecție, dar ca și jocul de șah așteaptă greșeala. Iar focul ne-a dovedit că nu iartă. Am văzut destul de multe clădiri care nu au aprobare ISO. Aici funcționează, dar cu un afiș care stipulează foarte mare, clar, această instituție sau această nu deține autorizație de securitate la incendiu. Da. Ce ar trebui să se reglementeze în această situație? Aici a permis legiuitorul. Așa, le permite legea să funcționeze așa, dar în principiu și ca să evităm ceea ce a însemnat colectiv sau alte situații, ar trebui să respecte legea, să încadreze în parametri de siguranță dați de această autorizație de securitate la incendiu. De fapt, o clădire, și dacă discutăm acum și chestia chiar mai fierbinte cu școlile,
fără autorizație de securitate la incendiu. Ele de fapt sunt construite și au fost construite pe un anumit tipar care imprimă această siguranță, dar dacă au făcut modificări constructive, atunci trebuie să revină și să refacă acea autorizație de securitate la incendiu. Mai sunt clădiri vechi care nu se încadrează pentru obținerea autorizației, dar ei trebuie să știe că în momentul în care te apuci de construit la o construcție nouă, trebuie să vii la pompieri să-ți iei acel aviz. Păi nu ar trebui să nu se dea voie la construirea de obiective noi, decât dacă... Așa se întâmplă acum, dar mai sunt obiective vechi care au suferit modificări și atunci trebuie să reia procedurile pentru autorizare. Le aveți în evidență pe acestea care nu au? De fapt, treaba e simplă și autorizația de la pompieri nu costă nimic. E, cred, singura autorizație care nu costă nimic. Vin echipe de la noi, de la compartimentul de avizări, autorizări, verifică în teren, vii cu documentația, uite ce vreau să construiesc. O văd cei specialiști de la compartimentul de avizări și spune, uite, modifică asta nu e conform legii, asta proiectantul, sau e ok, dai drumul și atunci obține un aviz. Durează mult? E o procedură anevoioasă? Nu. Obține avizul, durează cât îl studiază colegii. Și spune, e ok, dai drumul și construiește. În momentul în care finalizează construcția, la recepție, invită pe cei care au dat avizul de la pompieri, verifică că în timpul construirii s-au respectat exact planul de construire pe care l-au avizat și atunci obține în mod gratuit autorizația de securitate la incendiu. Sunt mulți care rămân la faza de aviz. Asta nu înseamnă că îi dă lui dreptul de exploatare a clădirii. Trebuie să finalizeze prin recepție la care invită pompierii. Ei doar verifică că s-au respectat întocmai. Adică dacă ai spus că nu pui ușă aici, nu pui ușă. Mai fac modificări de astea pe timpul derulării construcției și atunci de asta trebuie să vină la recepție să vadă că este întocmai cu planul avizat. Cum a fost la început, trebuie să fie și la finalizare. Da. Iar ceea ce au făcut, eu știu, la colectiv, că au instalat pentru securitatea lor, pentru triere, pentru bilete sau ce au făcut containerul ăla, vă dați seama, e crimă. Acum, și după colectiv, și după Crevedia, avem proceduri, avem paturi pentru mari arși? Nu este în zona noastră, e în zona Ministerului Sănătății, dar din ce s-a văzut acum nu prea avem. Și au fost trimiși în afară, sunt ținuți în spital, dar nu avem ceva specializat. Din ce am văzut și eu la televizor, nu e în curtea noastră. Acum, dacă îmi permiteți o glumă, câte pisici ați salvat din copac în ultimul an? Aveam, cred că sunt și de la motoarele mașinilor scoase și din copaci, după fațadele blocurilor, undeva pe balcoane. Dar e o misiune și să știți, la misiunile astea, deși sunt oarecum așa hilare, salvăm un suflet și contează. Și n-am obținut aplauze la incendii și la intervenții dificile cât ne-au aplaudat lumea când am dat o pisică jos din copac. Au fost și căței scoși din canalizări din medii ostile, pe care i-au înfiat, chiar cel care l-ați văzut în curte, salvat și l-au luat pompierii pentru că nu s-a prezentat nimeni ca aparținător și atunci L-ați adoptat. L-au adoptat pompierii și face serviciu, păzește unitatea. Sunt cazuri în care oamenii, în stare de ebrietate, au adormit cu țigara aprinsă și au dat foc. S-a creat un incendiu. Se întâmplă des? Sunt cazuri, nu foarte des, dar am avut astfel de cazuri.
Din păcate pentru ei cam această neglijență este și fatală. De obicei au fost victime sigure pentru că au luat foc în jurul lor, ei fiind în stare de somnolență și mai ales indusă și de fum și de alcool, au fost victime sigure. Recomandăm să nu se fumeze, să nu în pat, în dormitor, poate să stea în bucătărie, pe balcon și nu în dormitor acolo unde ar putea să adoarmă. Și cu scrumiera la îndemână. Și cu scrumiera la îndemână. Din punctul dumneavoastră de vedere, care sunt cele mai frecvente cauze ale incendiilor? Sunt și alea pe categorii, în funcție de anotimp. De exemplu, iarna primează incendiile generate de coșurile de fum, de instalații electrice exploatate necorespunzător. Și vă dau un exemplu, am găsit triple și se folosesc triple prelungitor, astea luate din piață, care nu corespund tehnic și nu au capacitate de a alimenta un radiator electric și le folosesc pentru așa ceva, dar coșuri de evacuare a fumului și mulți spun, domnule, a funcționat 20 de ani, eu n-am avut probleme, da, dar sunt furtuni, cu tremure și alte, fenomene din exterior care duc la degradarea structurii coșului de evacuare a fumului și atunci o fisură apărută în podul casei, în apropiere de elementele constructive ale acoperișului. Ele radiază termic acolo, negresc elementul din lemn și se aprinde. Și mă gândesc că sunt destul de dese incidentele în care persoanele folosesc improvizații pentru căldură. Ca să nu mai spunem de improvizații, sobe improvizate, instalații electrice improvizate, sunt un pericol. Și astea în special pe timpul iernii. Pe timpul verii foarte mult intervenim la incendii de vegetație uscată, pe neglijența celor care exploatează, culturile agricole. Nu se respectă regula de a nu avea sau de a avea fășie de protecție față de drumurile naționale sau județene și atunci o țigară aruncată dintr-o mașină poate genera un incendiu și am avut incendii de lanuri de grâu nerecoltate. Utilajele agricole trebuie să respecte niște norme de siguranță în exploatare, dar în general și la cetățenii normal, astea sunt în zona rurală, dar și în oraș. Incendiile generate de coșurile de evacuare a fumului, instalațiile electrice defecte, mai e și jocul copiilor cu focul, neatenția. Spuneați de pisici și mi-a venit în minte că la un moment dat aveam un clasament, cam ce lasă oamenii pe foc. Deci ne duceam la plăcintă, la fasole, la incendii generate bine, din fericire la o reacție rapidă a pompierilor și zona în care se observă incendiul sau fumul ieșit din apartament mai repede de cineva, salvam și era doar afumat un pic în bucătăria. Și aveam un clasament, câte plăcinte am avut, câte ce-am mai uitat gospodine sau oamenii pe foc. Scopul principal al acestui podcast este de a crește gradul de conștientizare în ceea ce înseamnă efectele adicției, droguri, alcool, jocuri de noroc și de a strânge fonduri pentru a construi primul spital pentru tratarea dependenței. Din punctul dumneavoastră de vedere, cât de importantă este prevenția în ceea ce înseamnă, aici vorbim în principal despre consumul de droguri și, dacă vorbim de incendii, cele care se fumează. Capacitatea de a gestiona o situație este diminuată în momentul în care persoana este consumată.
Și vreau să vă întreb cât de importantă este prevenția din punctul dumneavoastră de vedere în ceea ce înseamnă consumul de droguri, mai ales în rândul tinerilor. Dați seama, cea mai importantă este prevenția. Cea mai importantă. Noi spunem așa că deja când au ajuns pompierii la intervenție, răul este făcut. Se întâmplă ceva, este un eveniment negativ, că arde, că e un accident rutier. Vă dați seama, inconștiența, consumul de droguri este echivalent sau mai rău cu consumul de alcool. Diminuează percepția, reacția și tot. În momentul ăla, ideal este să nu se consume. Dar dacă a consumat alcool și orice altă formă de droguri, trebuie evitat și să meargă pe stradă. Nu numai în mașină, nu mai punem problema, pentru că pune și viața altora în pericol. Și vedeți dumneavoastră cele mai grave accidente, probabil, eu nu cunosc efectul, doar mi-l imaginez, îți dă și adrenalină și asta curaj. Și atunci curaj și atunci merge cu foarte mare viteză cu mașina, nu mai are percepție. Și ați văzut cazurile care s-au mediatizat când au omorât oameni nevinovați, copii și... Deci trebuie evitat, în primul rând, să faci altceva. În primul rând să consumi așa ceva, pentru că e nociv. Și doi, nu te urci în mașină, pentru că atunci... Pe lângă faptul că îți pui viața în pericol, propria viață în pericol, pui și viețile celorlalți în pericol. În primul rând, prin consum îți pui viața în pericol. Și a doua, dacă te-ai urcat și în mașină, deja ai o armă cu care poți omorâ. Te poți omorâ tu sau poți omorâ pe altcineva. Și s-au văzut cazuri, din păcate, am văzut destui tineri morți în accidente rutiere. Pe fondul consumului? Nu neapărat, pentru că nu era în competența noastră să stabilim dacă victimele au consumat sau nu și nici nu mai luăm un istoric, pentru că nu gestionăm noi acest istoric. Dar foarte mulți tineri morți în accidente rutiere, consum sau nu, de substanțe sau de alcool, victime foarte multe din rândul tinerilor. În ceea ce înseamnă mașinile electrice, în momentul în care bateria arde, unii oameni lasă mașina să ardă de tot. Pentru că mă gândesc că nu știu ce să folosească pentru a stinge incendiul acela provocat de baterie. E mai rău când o lasă pompierii să ardă de tot. Pentru că sunt acei acumulatori pe mașini care în contactul cu aerul se reaprind cu oxigenul. Și atunci nu am avut noi situații de genul ăsta. Din practica colegilor din țară s-au reușit stingerea unei mașini, dar la fel, aproape cu daună totală, dar a fost în ambiție să vadă cum pot să o stingă prin imersie a mașinii într-un bazin. Deci, clar, dacă acea baterie, acum producătorii de mașini se îngrijesc ca acea baterie să nu se crape, chiar dacă e un accident rutier. Dar dacă acea baterie, acel acumulator se crapă și substanțele din ea se reaprind în contactul cu oxigenul. Deci dai cu apă, l-ai stins, apă cu praf, că nu contează agentul de stingere, trebuie să reușești să izolezi acel acumulator față de oxigen. Și atunci, din țară, știm că colegii au încercat, l-au băgat în imersie într-un bazin mașina. Nu ar trebui ca producătorul să ofere ceva, un anumit lichid sau ceva anume prin care să stingă focul de la produs de bateria respectivă? Adică un produs chimic, ceva. Un produs chimic care ar trebui să izoleze acea fisură, să nu mai ia contact cu aerul. Da, noi avem posibilitatea de a-l stinge, dar se reaprinde. Și atunci, de asta se spune că este aproape imposibil să o stingi, un autoturism electric. Nu au fost cazuri la noi, nu sunt atât de dese aceste cazuri. Probabil producătorii iau în calcul și această posibilitate, dar deodată, în primul rând, punerea în siguranță a acelui acumulator.
ca în orice incident s-ar implica mașina să nu crape acel acumulator. După toate aceste discuții, am ales să luăm prânzul. Am optat pentru un restaurant din centrul orașului, recunoscut pentru produsele tradiționale. Cu bateriile încărcate, am plecat din nou la drum. Sunt unii oameni care deconectează senzorul de gaz. Pentru că în momentul în care fac mâncare, poate porni acel senzor și preferă să-l scoată din priză. Da, și le oprește gazul. Da. Dar trebuie să fie conștienți că acel senzor e pus să protejeze. Dacă e foarte aproape de aparatul de gătit, trebuie pus un pic mai la distanță. Pentru a nu sesiza, eu știu, partea emanată de la prepararea hranei sau eu știu, dacă face un din fiert sau ceva, imediat intră în funcțiune. Dar acel senzor este vital pentru salvarea vieții și a locuinței. Pentru că în cazul în care sunt scăpări de gaze, acel senzor va întrerupe prin electrovalvă de comandă și întrerupe gazul. Imaginați-vă ce înseamnă o explozie într-un apartament. Deci, dacă l-a deconectat, deși nu recomandăm, mai bine îl punem un pic mai la distanță de aparatele de gătit, să-l reconecteze, să nu rămână deconectat, pentru că le protejează viața. Se formează aceste comportamente disfuncționale. Îl scot din priză astăzi ca să nu mi se oprească gazul, mâine fac la fel și la un moment dat poate uit să-l mai pun în priză din nou. Din păcate, aceste practici sau aceste obiceiuri provoacă tragedii. Vă spuneam că atunci când intri lasă, domnule, că mie nu mi se poate întâmpla, scot senzorul că mă deranjează, mi oprește gazul dacă fac eu nu știu ce mâncare și nu-l mai reconectez și atunci ești expus unui pericol foarte mare de incendiu, de explozie în apartament. Și vă dau un exemplu, în apartament, cu cât gazul este mai rarefiat, cu atât puterea exploziei este mai puternică. Inconștiența ucide. Exact. Și nu numai în cazurile astea, în orice, și la volan, și în locuință, eu le spun și cunoscuților și am spus de fiecare dată, în orice locuință ar trebui să existe un stingător de primă intervenție. Pentru că dacă intri în panică și nu ai niciun stingător, vă dau un exemplu, se întâmplă frecvent să-ți ia foc, ai uitat, sau îți ia foc tigaia cu ulei încins. Este foarte periculos să dai cu apă, deși e prima tendință de a da cu apă, primul instinct. Atunci se disociază formula apei în oxigen și hidrogen și îți umple bucătăria cu foc. S-au întâmplat cazuri, persoane care au murit, care au fost desfigurate sau în urma unui astfel de incident. Ce ar trebui făcut atunci? În primul rând supravegheată acea care se acoperă cu un prosop ud sau un stingător. Dacă a luat foc mai tare și nu te poți apropia, e foarte bine ca în bucătărie să existe un stingător. Ce sfaturi ne puteți da pentru a preveni diferite forme de incendii? În primul rând, evitate improvizațiile în casă. Doi, verificată aparatura, mă refer aici la centrala termică și celelalte aparate care funcționează în locuință. Aparatele de detecție trebuie să fie în funcțiune și mare atenție, verificarea, spuneam, de coșurile de fum. Nu costă mult, inclusiv la țară sau în oraș, se pot verifica pur și simplu prin văruirea zonei din pod
observarea, vezi dacă a fost o sarcină termică acolo, dacă s-a înnegrit elementul din lemn, înseamnă că există o problemă. L-ai dat cu var și ai dat foc în sobă, imediat s-a îngălbenit fisura și observi. Acele prelungitoare să fie luate la magazin specializat, care specifică puterea care o duce. Evaluată partea de risc într-un apartament. Dacă ești la parter, dacă ești la etaj, zona, spune, de cutremur ar trebui stabilită cu toți membrii familiei, care este locul în care ne întâlnim, că în momentul în care se produce un cutremur, ele sunt de obicei noaptea. Dar noi studiem unul pe timp de zi. Când copilul este la școală, mama, tata sunt la serviciu și atunci cu școlile avem un protocol, domnule, ții copiii aici, vor veni părinții să ia, ca să nu plece haotic, pentru că sunt foarte multe pericole pe stradă, cabluri electrice căzute, pot cădea elemente de construcție și atunci copiii vor rămâne acolo. Stabilit un itinerariu dacă copilul este mai mare și stabilit un itinerariu în care te poți întâlni cu el. Dacă se întâmplă, pe itinerariul ăsta vii spre casă. Dacă vii spre casă, ne întâlnim în punctul D. Că atunci nici telefonia mobilă nu mai funcționează și apare partea asta de panică, Da. nu găsești copilul sau nu te găsește copilul pe tine. Stabilirea unui loc în casă, unde în timpul nopții sau o zonă sigură, unde nu există elemente de mobilier care te pot răni sau elemente de construcție. Mulți au tendința să fugă afară din apartament. Că e instinctul de a fugi. Vă spun că sunt mai multe pericole afară. Scările sunt primele care se prăbușesc. Lifturile se blochează. Atunci stabilești în casă și rămâi în casă. Stabilești unde e zona de siguranță, unde e o grindă de siguranță și, domnule, uite aici ne adăpostim. Și stabilit, cum spunem noi, din timp de pace. Adică, domnule, nu atunci în panică, știu exact ce am de făcut. Acel kit pentru situații de urgență ar trebui să fie în fiecare casă. Mă bucur că ați adus în discuție aspectul acesta, pentru că logodnica mea îmi spunea aproape de fiecare dată când era câte un cutremur, trebuie neapărat să organizăm într-un rucsac elemente de supraviețuire, de la apă, la conserve, E important? Foarte important. Vedem ce s-a întâmplat în Turcia, când au rămas timp de 10 zile blocați sub dărâmături, dar trebuie de intervenție, de primă supraviețuire, cu conserve, dar o lanternă, un aparat de radio, apă, medicamente, dacă cineva din casă se știe cu afecțiuni și cu necesitatea strictă de a lua acele medicamente, conserve sau biscuiți, ceva care nu este perisabil în timp. Și acel kit de urgență ar trebui să fie undeva unde știu toți membrii familiei că există. Și la cutremur, se face liniște totală. Salvatorii. Liniște totală și aud anumite zgomote. Dacă ești surprins undeva, bați într-o țeavă, bați în ceva, să fie auzit că există ceva acolo. Să faci zgomot. Da, sunt detectoare de căldură, dar poți să și bați, să audă că e ceva undeva și atunci vor veni salvatorii acolo și îți faci simțită prezența. Dacă ești surprins undeva, faci zgomote. Aveți și echipaj canin? Galațiu nu are echipaj canin, dar probabil vor fi salvați. S-au pus accent mare pe zonele montane cu echipaj canin pentru căutare-salvare. Cam toate inspectoratele ar trebui să aibă pentru căutare-salvare la cutremuri, la dărâmături. Sperăm să nu fie cazul. Așteptăm un cățel, că animalele ne sunt dragi. Vorbeam de pompieri și de intervenții. Ce
Ce se întâmplă aici? E echipajul de terapie intensivă cu doctor. Probabil s-a făcut rău cuiva. La biserică. Biserică, da. La slujbă? Este posibil. Ar trebui să fim pregătiți 24 de ore din 24 să intervenim atât pe partea medicală, de la accidente rutiere, la incendii, la orice situație de urgență. Acum avem și dotări, nu mai sunt vechile mașini, ne-a intrat în dotare chiar mai nou și o auto specială de 10.000 de litri, de 4.000 de litri de ultimă generație, o autocisternă pusă la dispoziție de Consiliul Județean. Spune că avem tehnică și capacitate, oameni pregătiți, tineri. Tot timpul îi perfecționăm și îi pregătim, inclusiv îi trimitem la cursuri de prim ajutor, suntem centru regional pentru formare paramedici. Îi trimitem la Suceava pe module de stingere, acolo unde fac practic. Îi pun în diferite situații cele mai grele și pentru supraviețuire. Diferite scenarii. Au containere care le dau foc și intră la temperaturi mari, trec prin foc. Există cerere pentru meseria de pompieri? Vin oamenii să se angajeze? Din dorință? Este atractiv din punct de vedere al meseriei, adrenalinei, a respectului. Dom'le, sunt pompier, sunt salvator. Salariul este cât de cât motivant, nu e un salariu foarte mic, dar își asumă odată cu venirea la pompier și riscurile acestei meserii. Deci am putea să le spunem tinerilor: nu încercați droguri, veniți, dacă vreți, adrenalină și angajați-vă ca pompier. Exact. Vreți adrenalină, veniți la pompier pentru că sunteți și bine văzuți în societate ca salvatori, salvați vieți și mai bine decât cădeți în cealaltă extremă, să fiți salvat. Pompierii ne ajută pe noi, cetățenii de rând. Cum putem ajuta noi, cetățenii de rând, pompierii? În primul rând, prin a avea grijă și a evita situațiile de urgență. Asta ar fi primul ajutor și cel mai mare. În rest, echiparea și toate celelalte necesități ale pompierilor sunt asigurate de statul român. Cetățenii trebuie să știe că atunci când văd o mașină de pompieri pe stradă, trebuie să acorde prioritate, să se dea la o parte, pentru că, într-adevăr, există o urgență și secundele fac diferența dintre viață și moarte. Trebuie să ajungă să salveze ceva. Cam atât. Să respecte regulile de prevenire a incendiilor, în primul rând. Să nu lase, mie nu mi se poate întâmpla, eu pot să dau foc în curte, pentru că au fost situații în care cetățenii singuri și-au dat foc la casă. Dând foc la vegetație uscată, au strâns într-un loc, au dat foc, au luat Se procedează destul de des lucrul acesta, să dea foc la vegetație. Din păcate, dau foc la vegetație în curte, în perioada, mai ales în perioada primăverii, când fac curățenia pentru sărbătorile pascale sau toamna, nu elimină partea de pericol, vegetație uscată din jurul locuinței și atunci orice incident, trece cineva pe stradă și aruncă o țigară sau se joacă copiii cu focul și le ia foc gospodăria. Deci, în primul rând, mare atenție, respectarea regulilor de prevenire a incendiilor și ne ajută cel mai mult. Oferiți în școli lecții de prim ajutor? Da, avem echipe care merg la solicitarea școlilor, merg și susțin
eu știu, lecții de prim ajutor medical, informații despre prevenirea incendiilor, despre pericole, despre cum trebuie să se comporte într-o situație de urgență. Vă dau un exemplu și la colectiv. Dacă aveau această noțiune de supraviețuire într-o situație de urgență generată de un incendiu, poate supraviețuiau mai mulți. Da? Adică lucruri elementare, dacă le știau, lucruri elementare de supraviețuire în timpul unui cutremur, în timpul unui incendiu. Și atunci spune, da, îți scoți tricoul, uzi, îl pui la nas pentru a evita intoxicarea cu monoxid de carbon. Pleci din zona de pericol, nu te repezi în ușă, te pui într-o zonă de siguranță cât de cât, dacă nu poți ieși, trebuie să ajungă pompierii și te vor salva. Încerci să îți identifici poziția, să spui unde ești și că ești în pericol. Să câștigi timp. Printr-un telefon. Da? Dacă se fac din ce în ce mai multe campanii de informare și de oferire de informații, ce fac în momentul X? Dacă se întâmplă să fie un cutremur, ce am de făcut în momentul acela? De la faptul de a nu te panica până la informații esențiale care pot face diferența dintre viață și moarte. Exact. Păi, noi când începem toate lecțiile, nu intra în panică. Și cetățenul spune, cum să nu intru în panică când arde? Și aceste lecții pe care le ținem în școli se pun pe diferite situații de urgență și cum trebuie să se comportă, cum să evite să producă acea situație de urgență. Dacă sunt surprinși într-o anumită situație, cum să se comporte. Noi mai mergem și pe premiza că acei copii sunt foarte receptivi, cel puțin în rândul copiilor suntem idolilor, pompierii, sunt foarte receptivi și folosim oarecum, cu ghilimele de rigoare, folosim ca vector de informații în familiile lor. Pentru că ei se vor duce, mamă, tata, uite, a venit de la pompieri, uite ce mi-au zis, uite ce trebuie aia. Și atunci ajungem oarecum și în familii prin copii. Ca acele informații se duc și spre familii. Dar copiii și tânăra generație e bine să-i facem să înțeleagă și să perceapă aceste sfaturi a noastre, în sensul în care le salvează viața și că ei, având această informație și respectând aceste reguli, sunt oarecum mai apropiați de pompieri. De aia și numim concursurile care le organizăm cu ei prietenii pompierilor. Sau cel de pe protecție civilă, cu viața mea apăr viața. Aici e un pic mai spre profesioniști, dar prietenii pompierilor sună bine și îi aduce aproape de noi. Copiii sunt foarte receptivi la lecții, mai ales dacă lecțiile sunt interactive. Vin pompierii, uite, dacă se întâmplă situația respectivă, ce avem de făcut. Și captează informația foarte rapid. Da, și facem și exerciții de evacuare fizică, adică îi punem să evacueze clădirea. Cum trebuie să o evacueze clădirea, cum trebuie să protejeze, ce trebuie să observe în timp ce evacuează clădirea, ca să evite o situație dificilă. Prim ajutorul medical, pentru că îi învățam exact să abordeze pericole care sunt mai iminente pentru ei. Merg la o petrecere, se neacă un coleg. Ce trebuie să știi, ce trebuie să faci? Leșin un coleg. La ce te uiți, ce trebuie să-i faci, ce trebuie să anunți și până vin echipajele medicale, ce trebuie să faci tu. Mergeți într-o excursie și a căzut cineva și a rupt piciorul. Cum abordezi, cum oprești o sângerare, cum pui o atelă. Reguli de astea simple și la care ei sunt expuși. Și chiar i-am pus să bandajeze pe cineva, să oprească, să simuleze că opresc o sângerare și ce trebuie să facă. Vă spuneam că facem exerciții de evacuare cu ei, le explicăm cum e cu incendiu, care sunt pericole, ce trebuie să facă să evite partea de pericol. Și vă spuneam cu partea de cârpă, ceva udă la nas,
cum evacuezi atunci când ieși sau intri într-o încăpere sau vrei să ieși dintr-o încăpere, pui mâna pe ușă să vezi dacă e fierbinte, înseamnă că dincolo e foc și clar nu deschizi acea ușă, că va veni focul peste tine, el caută oxigenul. Și sperăm, ei sunt foarte receptivi, să dea mai departe această informație și să avem o tânără generație care cunoaște aceste reguli. Este informată și fiind informată, eu știu, un pic mai în siguranță. Să spunem că suntem în trafic, mergem cu mașina și vedem la un moment dat pe carosabil o mașină în flăcări. Ce este indicat să facem? Să oferim imediat suport, prim ajutor, scoatem extinctorul, mergem să stingem focul sau stăm deoparte și sunăm la 112? Aici așa. În primul rând ar trebui văzut dacă sunt persoane surprinse înăuntru și fiind într-o fază incipientă incendiu, dacă pot fi salvate, adică tăiată centura și scoasă persoana din mașină, mai mult decât stins incendiu. Da? Deci dacă sunt persoane în mașină care, eu știu, s-au lovit, sunt inconștiente, încercăm, fiind în fază în care incendiul nu s-a dezvoltat la mașină, să încercăm să salvăm persoanele. Noi spunem că această practică a bunului samaritean poate să și strice, dar în cele mai multe cazuri salvează. Adică dacă mă apuc, dacă văd un accident și nu e un pericol, adică nu dezvoltă un incendiu, nu este într-o zonă în care poate să dea altă mașină peste acea mașină, atunci pot să semnalizez cu un triunghi al meu incidentul, sun la 112, semnalez incidentul și e bine ca acea persoană să nu fie scoasă din mașină până nu vin salvatori, pentru că el poate să aibă o afecțiune o leziune la coloana cervicală sau în altă parte, iar în momentul în care tu îl tragi și îl scoți afară din mașină, să-l agravezi și acea persoană care putea fi salvată, de fapt să moară sau să rămână infirm din acțiunea ta. Deci acționăm în funcție de situație. Dacă dezvoltă un incendiu, atunci dăm cu extintorul și încercăm să scoatem persoanele din mașină. Dacă nu sunt într-o zonă de pericol, încercăm sunăm la 112 și suport vital. Dacă e să-i dăm apă, să-i susținem capul până vin salvatorii, pentru că aceștia știu să le extragă fără a-i agrava leziunile. Există cheduri, există de-l îmbracă, descarcerează mașina, astfel încât pe el să-l scoată cât se poate în siguranță. Pus pe ceva foarte drept, blocat capul cu guler cervical și pe ched și atunci nu îi agravează eventuale afecțiuni. Se apropie 13 septembrie, ziua pompierului. Ce pregătiți pentru Gălățeni? În primul rând avem în mai multe zone cu aglomerare de persoane la mall și la supermarket din Galați puncte mobile de informare preventivă cu mașini de pompieri. Iar pe asta înaintea zilei de 13 septembrie. Iar pe 13 septembrie avem ziua porților deschise, unde toți gălățenii ne pot vizita, pot asista la o paradă militară, la exerciții demonstrative în unitatea pompierilor. Vă doresc succes! Mulțumesc! Să presupunem că o persoană este blocată în lift. Ce poate să facă în acel moment? Care sunt procedurile? Să începem să nu intre în panică, în primul rând. Da? Va fi salvat, va fi scos de acolo. E mai periculos dacă și arde blocul. Atunci e o zonă mai de pericol. Dar dacă s-a blocat în lift, în primul rând să sune la 112, să semnaleze situația și atunci toate instituțiile cu rol în gestionarea unei astfel de situații vor lua măsuri ca persoana să fie salvată din acel lift. Dacă se impune, oricum ajunge mașina de pompieri acolo cu descarcerarea,
se vorbește la operatorul care asigură mentenanța liftului, pentru că sunt cei mai în măsură să-l deblocheze, să-i dea drumul. Dacă nu se poate debloca, atunci se încearcă o salvare, dar persoana nu trebuie să intre în panică, trebuie să sune la număr de urgență 112, să semnaleze situația și dacă se poate să dea detalii despre locație, bloc, unde se află. În lifturi de obicei există și un număr de telefon de urgență, în care operatorul care asigură mentenanța se poate lua legătura cu el, dar orice situație se rezolvă. Problema e de persoane care suferă de claustrofobie, care intră în panică ușor. Atunci ar trebui să-și regleze respirația, să gândească pozitiv că va fi salvat, să sune, să discute cu operatorul de la 112, de la pompieri, ceilalți și să rămână calm până vor veni salvatorii și îl vor scoate. Să presupunem că nu au semnal la telefon, nu pot suna sau nu are telefonul la îndemână. Există vreun truc? Pur și simplu să facă zgomote, să bată în ușă până aude un locatar. Din ce știu, acele lifturi au și un buton de sonerie. Da? Dar dacă nu are telefon la el sau nu are baterie, va bate în ușă până aude cineva din exterior, comunică cu el, îi spune că e blocat în lift și atunci acea persoană va suna la 112 și... Deci soluția este să facă gălăgie până când îl aude cineva, că de acolo totul merge lin. Da, da. Domnule Eugen Chiriță, eu vă mulțumesc mult pentru prezența la podcast. Și eu vă mulțumesc și sper să aveți cât mai multe emisiuni și cei cărora li se adresează această emisiune să ia aminte și să se comporte în consecință. Și noi ne vedem data viitoare. Pe curând!